un șofer beat a făcut prăpăd pe o stradă din Cluj-Napoca. Bărbatul a pierdut controlul volanului, iar mașina a lovit un vehicul parcat, apoi a ricoșat într-un alt autoturism. După impact, șoferul a fugit. El a fost prins în scurt timp de polițiști. Șoferul a început să se certe cu oamenii legii, astfel că până la urmă a fost încătușat polițiștii au constatat că avea o alcoolemie de 0,80 de miligrame alcool pur în aerul expirat. La fața locului a venit fratele șoferului care s-a manifestat la fel de agresiv și el a fost încătușat și condus la secție. Ambii frați s-au ales cu dosar penal, iar șoferul care a lovit mașinile este acum bun de plată.